Cătălina, bună seara! Bună seara, Ghenadie! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă, unde astăzi vom descoperi împreună tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate atât prin sesiunile online cât și prin fotografie. Astăzi, Cătălina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi tot în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentală. Vă urăm o viziune captivantă. Cătălina, te relaxezi. Te relaxezi și simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te scufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calm. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxat și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă
1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl găsești spațiu? Deci am senzația de nemărginire. Deci e curat, nu Mhm. simt, nu vizualizez nimic care să perturbe. Bine, la 3 ne mărim frecvențele vibrațiilor și nivelul energetic. 1, 2, 3. La 3 faci legătură cu toată informația legată de proroci și profețiile biblice din istoria umanității. 1, 2, 3. Cine sunt, în esența lor, cea mai profundă? Prorocii biblici, oameni aleși sau pur instrumente ale voinței divine? Deci când m-ai întrebat, am avut niște vizualizări cumva în lanț. Și aveam percepția unor persoane care aveau o putere foarte mare de influență pentru că cunoșteau natura umană, pe de o parte, acești numiți proroci și alte persoane pe care îi vedeam cumva subjugați acestor idei pe care prorocii le transmiteau. Adică, efectiv, prorocii erau undeva foarte, foarte sus față de persoanele, să zicem așa, de rând. Acești proroci erau ridicați cumva ca pe un piedestal. Ceea ce percep eu este că prorocii aveau niște capacități pe care azi le-am numit extrasenzoriale, uh, și care știau să le folosească într-un mod foarte bine gândit, pentru că aceste abilități erau folosite doar în anumite momente cheie în care era nevoie să se impresioneze și să se impacteze masele de obicei. Deci asta este percepția mea, că erau niște persoane în fizic care aveau capacități extrasenzoriale. Ideea este că ceea ce proroceau ei, adică informația care venea prin intermediul lor și care, ei fiind considerați un fel de canal pentru nevăzut, pentru divinitate, această informație care venea prin ei era folosită într-un mod dirijat, ca și cum ceea ce se transmitea prin prorociri era foarte bine structurat și se întâmpla după un plan foarte bine stabilit. Adică nimic nu era lăsat la voia întâmplării.
Orice informație care venea nu era foarte bine gândită și nu era lăsată la voia întâmplării. Venea de la cine? Percep niște adunări, aș putea să zic, uh, care erau, îmi apar mai multe imagini, adunări între anumite persoane care aveau astfel de abilități, pe de o parte, precum și adunări în cadrul unor biserici, unor temple. Aici informația o văd că era canalizată cumva diferit și ceea ce percep eu este că ce se transmitea prin intermediul persoanelor care erau cumva sub cupola templului era într-un fel diferit față de ceea ce se întâmpla în celelalte adunări. Parcă aici era mult mai multă manipulare și mult mai multă dirijare a informației. Ceea ce percep aici la temple e că acei proroci își creaseră o imagine și captaseră încrederea maselor și apoi ulterior, folosindu-se de această încredere, se putea manipula foarte ușor prin intermediul ce li se transmitea. Văd conexiuni și de o parte și de alta la entități non-terestre. Am senzația că tot ceea ce s-a întâmplat prin prorocii aceștia a fost un plan foarte bine stabilit de a se juca ca o scenă de teatru a implementării pe pământ a ceea ce numim noi azi religii, da, religii. Religiile care sunt un intermediar între divinitate, între planul non-văzut și planul terestru. De ce au ales divinitățile sau entitățile din planul metafizic să vorbească umanității prin profeții și nu direct? E mult mai ușor de a capta atenția printr-o persoană care are corp fizic și teoretic este la fel cu toate celelalte, dar care are niște abilități care îl face să fie admirat, respectat, dându-i se crezare în tot ceea ce spune. Știi, îmi vine analogia asta ca un învățător în fața clasei. Când vine în fața copiilor, acei copii știu că el are o anumită cunoaștere și știu că ceea ce se transmite prin intermediul învățătorului este realitate.
așa s-a întâmplat și cu prorocii. Deci așa îi văd ca pe niște învățători în fața unor mase mult mai mari de oameni. Cum distingem într-o profeție adevărată, inspe- inspirată și una falsă? Diferența dintre adevăr și fals din aceste profeții le văd doar în modul de percepție și de manipulare, pentru că ceea ce percep este că o profeție adevărată se consideră acea profeție care s-a manifestat întru totul, așa cum s-a spus, în planul real. Dar aceste profeții care sunt adevărate, sunt considerate adevărate, eu le percep că multe sunt de fapt false, adică sub adevărul sau sub percepția adevărului că așa cum s-a profețit s-a și întâmplat, este de fapt o modalitate de a crește încrederea în, în acea persoană care este considerat că este profet. Deci nu neapărat că este adevărată că s-a întâmplat, ci că... Deci eu asta percep că adevărul unei profeții este redat în conceptul realității prin faptul că s-a împlinit. Dar faptul că se împlinește este condiționat, pe de o parte, de intenția celui care face profeția, dar o văd pe de altă parte de alimentată și potențată realizarea acestei îndepliniri prin energia pe care o emite o anumită masă de oameni prin dorința de a se îndeplini acea profeție. Este o programare O a maselor? manipulare, decedare a energiei pentru a alimenta un anumit rezultat care se dorește a se întâmpla. Este destinul umanității deja scris? Sau profețiile sunt doar avertizimente pentru a ne schimba cursul? Pentru cei care cred în asta, este deja scris. Pentru cel care știe că este creator în realitatea lui, nu. Cum au influențat marile profeții biblice cursul istoriei? A lui Isaia, Daniel, Apocalipsa? Văd că asta cu Apocalipsa este încă în derulare, la nivel de subconștient colectiv. E ca și cum ar încă se alimentează și se alimentează puternic prin, prin ceea ce se vehiculează atât în biserică, dar aici interesant că nu văd că mai are intensitatea care a fost acum câteva sute de ani. Uh,
partea cea mai manipulatoare din această profeție a Apocalipsei o văd prin media și prin interpretarea unor anumite fenomene astrologice sau meteorologice, punându-se cumva ca uh, semne premergătoare unei viitoare apocalipse care va duce la sfârșitul lumii așa cum o știm. Deci nu mai știu care era întrebarea. Cum au influențat marile profeții biblice cursul istoriei? Și am enumerat Isaia, Daniel, Sunt, Apocalipsă. deci asta îmi vine să spun că au fost folosite ca manipulări, ca și constrângeri în anumite perioade a persoanelor care credeau într-un mod abotnic în aceste istorii, îmi vine să zic, care le erau prezentate din cărți care se considerau că în ele este scris adevărul, adevărul absolut. Ce a micșorat intensitatea Apocalipsei? Deci ceea ce percep eu este că nu mai sunt atât de multe persoane uh, care sunt în sfera religiilor, pentru care cred în Apocalipsă, dar nu pentru că ele sunt mai deschise la alte informații, ci pentru că numărul celor care încă cred este mult diminuat. Ce a micșorat numărul celor care cred? Sunt anumite momente în care persoanele ajung să-și pună întrebări în legătură cu adevărul care li se spune de când sunt mici, în legătură cu anumite lucruri, nu neapărat cele legate de dogmele bisericești, ci în general ceea ce li se spune. Iar faptul că încep să-și pună întrebări pentru a-și căuta răspunsurile proprii, duc și la depărtarea de influența religioasă. De ce unele profeții s-au împlinit literar, iar altele par să aibă împliniri multiple? Percep că totul este în funcție de câtă energie se depune pentru a se susține, a se realiza în planul fizic acea profeție. Și este legat pe de o parte de energia, exact cum văzusem și înainte, de energia pe care cu care se alimentează de la mase acea profeție,
dar și de manipularea de la entitate, de la inițiatorul, să zic, acelei profeții, pentru că ceea ce percep este că în momentul în care se vrea să se întărească cumva credința că o profeție, că trebuie să ai, să dai crezare unei profeții, atunci se declanșează cumva procesul ăsta accentuat de a se materializa rezultatul profeției. Poate fi Mesia din profețiile ebraice interpretat și altfel decât prin Isus Hristos? Da. Cum arată? Știi că Mhm, este chestia aia cu venirea a doua venire a lui Isus pe pământ, știi? mhm. Și unii au interpretat-o că a doua venire a lui este venirea civilizațiilor extraterestre pe pământ. Și asta mi-a venit, că vedeam imaginile astea. Știi? Adică nu contează până la urmă cine se întoarce dintr-un plan nevăzut, atâta vreme cât se întoarce. Poate lua și altă formă, nu? Da. Nu chiar cea așteptată. Nu. Cum arată un adevărat proroc biblic și cum l-am recunoaște astăzi? Vine să zic că nu l-am recunoaște. Ar fi atât de bine camuflat încât nu l-am recunoaște. Prorocii de atunci s-au îmbunătățit cumva, s-au upgradat. Nu mai au forma uh, aceea a omului care vine și îți prezintă o anumită învățătură. Deci prorocii care sunt în ziua de azi, dacă ar fi, știi, îmi vine chestia asta, deci eu acum văd că când vorbesc cu tine este ca și cum uh, văd o mulțime de persoane care ar putea să aibă calitatea aceasta. Adică sunt o mulțime de persoane care au abilități și care transmit prin ei informație, dar nu o fac neapărat în mod conștient. Este o transmitere de informație la nivel vibrațional, în sensul că cine este uh, pe aceeași undă vibrațională înțelege mesajul indiferent dacă acel mesaj vine de la un învățător de școală sau de la, nu știu, o persoană care conduce un autobuz. Și asta este percepția mea. Oricum, sunt acum profeți care s-au ascuns în mulțime. Deci eu în ziua de azi nu pot să-i numesc profeți.
sunt instrumente prin care se distribuie informația așa cum vrea să se ajungă la mai multe persoane. Cei din mass media? Nu neapărat, prin orice fel de activități care implică grupuri de persoane în general. Pentru că, uite, acum mi apare o imagine cu un stadion la un concert în care interpretul, prin mesajul pe care îl transmite, prin intermediul unor melodii, să zicem, care sunt ca niște, adică teoretic acolo este un eveniment de distracție, de divertisment, da? Dar prin intermediul mesajului care se transmite uh, în acele momente în care există foarte multă lume și este format ca un fel de masă compactă, ca o conștiință care are niște caracteristici egalizate. Atunci Efectul mesajul gloatei? care, ceva de genul, da? Sau o conștiință colectivă formată Ca pe, un fel de conștiință colectivă formată pe acea adunare, să pe zic, știi? distanța Pe distanța evenimentului? evenimentului. Mhm. Da, se transmite mesajul foarte țintit uh, la o mulțime foarte mare de oameni. Mesajele sunt fizice sau sunt și subtile? Ele sunt fizice, le văd că se pot transmite sunt fizice, dar inconștiente, adică prin ceea ce se întâmplă fizic, nu neapărat uh, că masa de oameni este conștientă de ce se transmite, dar este printr-o mișcare fizică, printr-un gest, prin niște mișcări fizice, dar au un impact la nivel de subconștient. Și sunt mesaje care se transmit cum se cheamă, prin, uh, prin cuvinte, prin asocieri de cuvinte, care generează un fel de chei în subconștientul persoanelor. Putem spune că este tehnologiile de NLP sau elemente de hipnoză? Pot exista și din astea. Aici unde m-am conectat eu nu văd doar transmitere cumva prin intermediul persoanei. Persoana pe persoană eu nu o văd conștientă de ceea ce se transmite prin ea. Ea Adică transmite prin da, ritm și prin textul prin text și melodiei. și prin mișcare, știi? E ca și Mhm. cum o anumită fel de mișcare devine ca un simbol. Adică se asociază cumva mesajul din Mhm. textul melodiei cu un anumit simbol, iar în momentul în care uh, ulterior se ascultă din nou melodia aceea, se activează cumva simbolul cu informația mentală. Se folosesc la maxim toate canalele de percepere a persoanelor, Da. vizuale, auditive.
Vizuale, auditive Sunt și le careva văd mirosuri și uh, folosite? nu, mirosul nu simt. Ceea ce simt este că se poate simți și la nivel vibrațional, în sensul că anumite frecvențe, anumite tonalități foarte, foarte înalte sau nu neapărat înalte, puternice, da? Poate determina în corpul energetic al persoanelor anumite anumite modificări cumva, unele Mhm, chiar mhm. simt pe structura energetică, cumva fizică. Sunt percepere a sunetului și cu corpul fizic, Da, în da, afara urechilor da, și în subtil, da? da, Adică spectrul este foarte larg. da, așa le Și simt. infra și ultra sunet, da? Da. Ideea e că este că persoana la care ajunge toate aceste informații codate, nu este conștient de ceea ce îi se transmite, ceea ce se schimbă în structura, în conștiința ei. Cum Pentru este? că, Mhm. știi, văd după aia ulterior persoana în momentul în care uh, ascultă din nou melodia, se conectează fix la acel eveniment și are acele trăiri, este ca și cum s-ar activa. Și se activează, văd foarte mult la nivel mental, anumite, anumite fraze, ca niște coduri pe care după Coduri aceea cheie, le, da? da, pe care după aceea le repetă și inconștient, tot activându-se, se creează ca un fel de program. Se poate efectua și programarea prin așa metodologie. Da. Mesajul este doar prin textul sau cuvintele care le pronunță sau sunt cântate de către cel care e pe scenă sau este și modulat de frecvențele care sunt emise. Ambele. Este Ambele. ca o mașinărie, știi? Care împreună îți livrează produsul care vrea să se fie livrat pe toate canalele. Bine, ce legătură este între viziunile prorocilor și stările modificate de conștiință? Vine să zic că viziunile prorocilor erau strict personale, în sensul că erau percepții personale ale în stările lor modificate de conștiință. Acum, dacă tu te referi la stările de conștiință modificate ale persoanelor, celorlalte persoane Mă care au, interesează și din partea prorocului stările lui? pe asta ziceam, ale prorocului este starea lui modificată de conștiință, de conectare la E- anumite El o face frecvențe. singur, nu? El o face singur asta. Da, o face singur. E individual. Dar ceea ce percepeam eu este că după momentele prorocirii, să zic, adică când celelalte persoane, masele, intră în contact cu această prorocire, se produce un fel de transmitere a informației și cu cât dorința mai mare a masei de a trăi extazul sau ceea ce prorocește prorocul, când nu vine altfel, așa, creează un fel de, ceea ce vine mie să zic, este ca o halucinație, știi? Adică în momentul în care îți dorești atât de mult un lucru să se întâmple și știi că trebuie să faci așa și așa și așa,
tu la un moment dat te programezi să ai acea imagine care ți s-a servit și care, într-un fel, acum devine ca experiența ta. E un fel de, uite, eu îți pun în fața, deci am imaginea asta, în fața ta, într-o cameră rece, ai un foc de lemne, știi? Dar nu este fizic, este o imagine. Și ți se spune, de la focul de lemne te încălzești, focul emană căldură, îți este cald, îți este din ce în ce mai cald, tu te încălzești și după o perioadă de timp, tu simți că îți ardă palmele și că te încălzești. Dar asta nu înseamnă că așa se întâmplă și în fizic. Este o proiecție mentală a ceea ce ți se De spune schimbarea și tu, senzațiilor, da? da, și tu ajungi să crezi. Deci exact asta văd și că se întâmplă cu viziunile. Observă aceste informații care o transmit prorocii, o transmit în careva încăperi. Informațiile care le transmit către alții. Da. Uh, nu neapărat. Adică văd că sunt în niște spații care sunt delimitate în mare parte și este creat un fel de atmosferă care să echilibreze vibrațional toate, toată acea adunare de persoane. Este ca și cum toți O ar dispune deveni spre percepere, da? unul. Da, adică, văd că se întâmplă un fel de gesturi care se fac între ei ca un fel de iertări, îmi vine să zic. Adică în sensul că se face un fel de ridicarea vibrației, am zice noi, știi? Se Dar folosesc uite, ceea ce percep eu este că sunt și situații în care se întâmplă în anumite încăperi care sunt asimilate iar le văd așa, cu religia. Adică văd ceva de genul focuri aprinse cu anumite substanțe, știi? Un fel de ierburi, de rășini. E ca un fel de atmosferă ritualică, ca sunt și cum s-ar substanțe care pregăti. modifică stările de conștiință a celor care ascultă. Depinde de situație. Adică sunt unele care doar sunt Concentrează. pentru cumva a crea un mediu uh, Misterios, deosebit. propice, adică în sensul când simți mirosul ăla deja se Mhm. activează, dacă ai mai fost, o să se întâmple, o să fie. Te Sunt situ condiționează la... Exact, e ca un gest reflex, știi? Ai simțit, tu știi că dacă miroși nu știu ce, Este o ancorare, da? exact ca o ancorare și în anumite momente, văd că
că se poate folosi anumite substanțe care să producă un fel de dilatare a conștiinței, ca un fel de extaz. Ce substanțe? Nu știu, eu văd o substanță albă, ca un praf. Dar nu e numai aia. Pe asta o văd ca fiind cumva cea mai puternică și fiind folosită într-un anumit conjunctură. Ceea ce percep eu este că, în general, se foloseau substanțe din astea care cumva să cupleze cu memoria anterioară a unui altfel de eveniment de genul acesta. Cățălina, la 3 îți vine denumirea acestei substanțe albe. 1, 2, 3. Deci ceea ce mi-a venit este ca un fel de derivat de cocaină, nu văd ca cocaina asta care o știm noi, dar un fel de substanță naturală care are aceleași proprietăți. O știu sau am auzit-o noi? Nu, e un fel de substanță care dă stări modificate de conștiință, dar o văd că este extrasă din un fel de combinație de moluște de un anumit tip și de plante, ca și cum s-ar face un amalgam, o mixtură. Oamenii devin dependenți pe parcurs de această substanță? Nu, de substanță nu. Devin dependenți de starea pe care o dă și de viziunile pe care le au. Deci este ca și cum ar fi o, o dorință de a trăi din nou și din nou De a reveni acele, în acel loc? exact, niște stări modificate în care să li se arate uh, Dumnezei și sfinți care îi atrag cumva în mediul ăsta lor superior și diferit de mediul terestru, fizic. Cătălina, la 3 îți vine informația. Sunt și în ziua de astăzi folosite la sărbători, la slujbele care au loc în lăcașe. 1, 2, 3. Nu percep la nivelul ăla Mhm. de atunci. Ceea ce percep este că există anumite variante care sunt folosite în locurile în care sunt efectuate pelerinaje, tocmai pentru că acele locuri sunt asociate cu apariții ale sfinților, știi, adică sunt anumite locuri unde într-adevăr văd că se folosesc tocmai pentru a se potența cumva acele senzații deosebite, acele percepții deosebite în acele locuri. De ce unele popoare au respins prorocii, chiar dacă mesajul lor era divin? Au respins pentru că
erau considerați o amenințare pentru religia, pentru biserica care era uh, oficială în acele popoare. Este ca și cum ar fi eliminat concurența. Sunt mesaje, într-adevăr, transmise de către divinități, spun de niște divinități sau niște entități din sferi superioare. Ce-mi vine mie să-ți spun este că fiecăruia îi se dă în funcție de credința lui. Dacă tu crezi că dacă te duci în nu știu ce loc, sau biserică, sau templu, și te conectezi la o divinitate, oricare ar fi ea, că-i Dumnezeu, că-i zeiță, că-i, nu știu, altfel de entitate, atunci dorința ta îți creează oportunitatea de a primi ceea ce îți dorești. Efectiv, te conectezi la egregorul informațional din acel loc și în funcție de cât ești de senzorial și de cât de mult îți dorești, atunci tu poți să primești o informație în forma pe care tu poți să o decodifici. Ori o vizualizare într-o stare de modificată de conștiință, ori o, o voce care îți spune un anumit mesaj, ori o trăire în corp, depinde de la persoană, la persoană. Cum funcționează Deci, Mhm, da. știi, este cum și e cum e vorba aia, știi, apropo de proroci, cere și ți se va da, știi? Cum funcționează mecanismul profetic? Este o descoperire a viitorului sau o programare a lui? Ceea ce percep eu este o combinație. O combinație de date care, sub influența mai multor variabile, se poate manifesta sau nu. Sunt constante și sunt variabile, da? Nu. Ele există, deci ca și cum ar exista pe, să zic așa, pe linii temporale diferite, da? Mhm. În momentul în care energia se concentrează pe o anumită linie, face să se materializeze pe linia cealaltă. Deci asta Sau, e imaginea care îmi vine. Este ca și cum ai aduce efectiv în realitate. sau acele linii temporale se unesc. Se unesc, da.
Poate omul, prin rugăciune și credință, schimba o profeție divină? Mie vine să-ți spun că nu, dar se poate întâmpla o schimbare în percepția persoanei referitoare la acea profeție. Adică nu văd că dacă toată planeta asta se roagă să, nu știu, să nu vină apocalipsa, da? Nu, nu percep că ar putea fi realizabil. Doar din faptul că se crede că acea rugăminte, dacă se face uh, cumva pentru faptul de a se schimba ceva, chiar se, chiar se întâmplă. Este important să o facă în masă, da? Da. O sincronizare a Da, energiilor. da, și contează și din ce energie o faci, adică dacă o faci conform credinței tale, că așa o să se întâmple, dacă tu o faci pentru că așa s-a zis și o faci și tu ca să o faci, acea acțiune nu are valoare, nu aduce plus, decât dacă tu într-adevăr ești convins că așa se întâmplă și așa este. Ce înseamnă timpul sfârșitului în profețiile biblice? Un eveniment literar sau o stare de conștiință? Imaginea care mi-a venit când ai spus timpul sfârșitului, știi cum a fost? A fost ca o picătură de apă într-un ocean. Deci asta este vizualizarea pe care am avut. Deci, dacă încerc cumva să o decodific, timpul sfârșitului ar însemna momentul în care tu, ca persoană fizică, ajungi să fii integrată în conștiința universală, în sensul că senzația este că nu mai ai nici început, nici sfârșit, doar ești, doar existi într-un spațiu. De ce unele profeții rămân scriptice până la împlinire? Ce nu vine niciun răspuns. Parcă n-ar avea valoarea de adevăr ce mi-ai spus tu. Mhm. Deci nu percep nimic. Cum au folosit puterile politice profețiile biblice pentru a-și justifica acțiunile? Deci ceea ce percep eu este că sunt mai multe modalități, adică au folosit premeditat anumite acțiuni pe care apoi li s-a dat conotația asta mentală că este o manifestare în realitate a ceva ce s-a profețit
și mai percep că se folosesc de programarea a unei anumit tip de profeții pentru a crea o stare de influențare graduală, de adaptare a mentalului colectiv la posibilitatea întâmplării unei astfel de profeții. Se adaptează careva informație sub o profeție? Ah, la vedere sau nu? Mhm. Există proroci în afara tradiției iudeo-creștine care au fi vorbit despre aceeași adevăr? Ceea ce percep eu este că doar aceștia fac parte integrantă din ceea ce numim noi proroci. Alții fi, au fost văzuți ca vizionari, adică ca persoane care erau înaintea timpului lor, dar nu prin faptul că au transmis genul ăla de învățături. E cu totul altceva. Deci nu pot să-i zic că sunt proroci. Ce legătură este între profețiile biblice și cele ale altor culturi antice? Bine să zic că totul este pe repetare. Este aceeași poveste spusă cu nume diferite, în momente diferite. Este aceeași poveste repetată. Și Nu ușor există percepută, da? două povești diferite. Nu, e una. Cum ar arăta lumea dacă toate profețiile biblice s-ar împlini literal? Ca un azil de nebuni. Asta e imaginea care mi-a venit. Nu, parcă n-ar fi de înțeles cu mintea umană obișnuită dacă s-ar întâmpla toate. N-ar avea cum. Este Apocalipsa lui Ioan o profeție inevitabilă sau o chemare la trezire spirituală? La prima parte a întrebării nu, la a doua da. Dar prima parte este mai evidentă, cumva cu un impact informațional mult mai profund. A doua este pentru cine depășește un anumit grad de decodificare a informației. Este ca și cum ai alege în funcție de nivelul tău de conștiință. Același lucru poți să-l vezi în mod diferit, în funcție de nivelul tău de conștiință. Cum ar interpreta un proroc biblic lumea de astăzi? Nebunie curată. Asta mi-a venit.
Mesajul l-am primit prin metafizic de la tine. L-a transmis mai adineori. Poate știința modernă explica fenomenele profetice din Biblie? Poate să le explice, dar pe unele nu vrea să le explice în mod logic, să zicem, și nici nu are interesul să o facă. Mă vine iar aceeași chestie de conectare prin, acum, cum se numește, știi, prin fizica cuantică, se poate întâmpla orice în momentul în care tu te conectezi la frecvența ta, la frecvența potrivită, la o frecvență asemănătoare, dacă nu identică cu frecvența ta. Dacă divinitatea e tot știutor, tot știutoare, de ce testează oamenii prin profeții în loc să intervine direct? E mult mai ușor. Mhm. Iarăși e aceeași întrebare care... Mult mai ușor și distractiv îmi vine să zic acum. Mhm, mhm. Ce mesaj etern al profeților biblici ar trebui să le luăm cu noi în viitor? Nimic. Nimic. Care a fost scopul profețiilor lui Nostradamus? Ce Văd o mesaj? conexiune foarte, foarte puternică pe mai multe linii temporale uh, ale Pământului. Și ceea ce percep este că profețiile, informația despre profeție a fost accesată în, în momente în care pe altă linie temporală s-au întâmplat. Deci ca și cum ar fi avut acces pe linie temporală în viitor și a descărcat informația de acolo. Care a fost scopul? Și a cui scop a îndeplinit? Deci mie ce îmi vine să îți spun este că a fost el ca personaj, adică ca uman întrupat, a avut un fel de misiune să demonstreze lumii că totul poate fi descoperit dacă ai conexiunea la frecvența potrivită. Din care Pentru că cauză? știi Mhm. care e faza? Deci eu îl văd așa ca și personaj, ca uman, îl văd foarte conectat la tot mediul care există în jurul lui, ca și cum și-ar putea lua informația
de oriunde, din orice timp, din orice spațiu, doar prin intenție. Din ce cauză în mass media deseori apare referința către acest personaj, către, se spune că așa au fost profețiile lui, chiar și dacă poate nu coincid cu textele lăsate de el. Ceea ce percep eu este că, într-adevăr, unele din informațiile pe care le-a adus au avut o rată de adevăr foarte mare și atunci s-a creat această idee că tot sau majoritatea profețiilor lui sunt adevărate sau se vor întâmpla, vor fi adevărate. Cătălina, la Dar 3. am Mhm, aceeași senzație cu cât se alimentează, cum se cheamă, o profeție, da? De către o masă mai mare de oameni, cu atât se poate influența materializarea ei. mhm. De mai multe ori, nu? Mhm. Cătălina, la 3. Vizualizezi momentul așa numitor profeții a Babei Vanga. 1, 2, 3. Observă cum obține ea careva informații despre persoane, despre situații. Deci văd aceeași conexiune pe care o are cu toată informația care există și pe de altă parte am avut așa uh, senzația unei respingeri, ca și cum ar exista o anumită falie de timp, îmi vine să zic, la care ea a fost conectată cu informația. Știi? Și îmi vine informația asta că eu știu pentru că știu și tot ceea ce am nevoie să știu, știu. Deci nu mă întreba. Cătălina, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectat. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Bine ai venit! Da, bine te-am găsit.
Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cătălinii, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru nu a pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interne. Vă mulțumim și la revedere! Pa, pa.